Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit la o nouă ediție a Interviurilor Telejurnalului. Astăzi discutăm cu Diana Janse, secretară de stat pentru cooperare internațională, pentru dezvoltare și comerț exterior din partea Suediei. Bun găsit și vă mulțumim pentru acest interviu. Thank you. O să începem cu prima întrebare. Așadar, Suedia a preluat președinția Consiliului Uniunii Europene și vreau să ne spuneți care sunt prioritățile setate pentru următoarele 6 luni. Thank you. Pleasure being here. Yes, for the presidency, one of our top priorities is Ukraine, to support Ukraine to win this war and to keep the EU united behind this task. But we also see the broader picture and also how Moldova has been affected by the Russian aggression against Ukraine, and that's also one of the reasons I'm here, to underline our support for Moldova and to see also what we can do to ramp it up. De fapt, asta și era următoarea întrebare, dacă Republica Moldova se regăsește printre aceste priorități setate de guvernul Suediei. Yes, well, Sweden is a long-standing partner with Moldova. We have international cooperation with Moldova since '96 and is one of the largest donors. And in this crisis, we're really impressed by the way the Moldovan people has responded in solidarity and really doing your utmost to support. And so we have also stepped up our support to help the Moldovan authorities. We launched a winter package with humanitarian support, support to the energy fund and to the government's fund in order to respond to this crisis. But we see also this in a sort of longer term. So what now? We're very thrilled and pleased to see that Moldova has managed on your own merits to get EU candidate status, and now we want to see how also we can help support that process, which is long and at times will be painful because of all the reforms you need to go through, but it's also a very worthy goal, and we look forward to welcoming you in the European family one day, and we also are eager to support you through this process. Cum ați spus și dumneavoastră, într-adevăr, Republica Moldova este puternic afectată de războiul dus de Rusia în Ucraina și vreau să deschidem aici parantezele, să ne spuneți de ce suport, sprijin beneficiază Republica Moldova din partea Suediei și să ne referim în special la criza energetică și criza refugiaților, pentru că știm că Suedia ne-a fost aproape în tot acest timp. So Sweden has a new government since October, and since then we almost doubled the support for Moldova in the face of this imminent crisis. So we supported the humanitarian actors on the ground to respond to the needs of the refugees, but also Moldova through the energy fund to help the most vulnerable given the soaring energy prices, and then this government fund. So these are the three sort of parts of the support we launched since the government took over in October. Știm foarte bine că Republica Moldova încearcă să se apropie de Uniunea Europeană. Pentru acest lucru trebuie să fie implementate anumite reforme. Este un plan ambițios prezentat de autoritățile de la Chișinău, dar aici aș vrea să vă întreb cum credeți, ce suport ne poate oferi Suedia în acest proces destul de complex de atingere a acelor standarde ale Uniunii Europene. To explore this and to better understand the needs on the Moldovan side, that's one of the reasons I'm here. And I know also there is a EU mission here as well now, looking at possible ways of supporting Moldova through a CSDP mission. But it's very important that whatever support we offer is actually something that is really needed. It's not for us to cook up something. It really needs to be driven by your concrete
needs where we can support. So there will be, we will come up with ideas now, and we will need to work on this through this process. I mean, I'm really impressed by the work you have done on finishing all these questionnaires and the work of the government, and I know that civil society has been very important in this process as well. The joint effort you have done to come this far. So I'm very hopeful for the future. În general, cum se vede de la Stockholm faptul că Republica Moldova a obținut statutul de țară candidată pentru aderare împreună cu Ucraina anul trecut? I mean, Sweden has always been a strong supporter of an enlargement, of an enlarged EU. We were the father of the Eastern Partnership and opening up for European perspective. And I think we were a bit, or at least I can speak to myself now, a bit surprised over how quickly it went. But I think also that Europe rose to its expectations, or to meet the expectations, given these really challenging, difficult times. And all of a sudden the stars were aligned in a way that this could be pursued. And now I think it's important that we keep this momentum and that you, with the support of Sweden and other partners, really carry through this reform process. Totuși, credeți că Republica Moldova are o perspectivă clară europeană și dacă este să ne referim la intenția de deschidere a acestor negocieri de aderare pentru Uniunea Europeană? Yes. Ați apreciat progresul autorităților de la Chișinău, dar dacă este să ne referim la lucrurile care mai trebuie făcute, care ar fi acestea pentru a parcurge această cale spre Uniunea Europeană, spre aderare la UE? I mean, it is a long process first to fulfill this criteria that has been given, and then comes evaluation, and once Moldova is ready, there will be opening of the formal negotiations, and then it's a whole series. I mean, it is. I don't think anyone should underestimate the length and complexity of this process, but it's also the path that transforms Moldova in, which is necessary to have a better future. So, there are a lot of things to be done. Noul guvern al Suediei a preluat acest mandat în octombrie 2022 și să ne spuneți care sunt prioritățile principale ale obiective pentru cooperarea internațională pentru dezvoltare suedeză în următorii ani și tot aici să ne referim la cooperarea cu Republica Moldova. I can mention a few of the general priorities to start with within the field of development cooperation. Well, one is really to support Ukraine and also step up our support to the neighborhood, like Moldova. Another one is to increase the part that is spent on humanitarian aid, the part of the aid budget, given the rising needs in today's world. And one of the reasons for these needs is also the Russian aggression, given how that has changed or made critical the issue of food insecurity. So, yeah, to do more in the humanitarian field. Another one, and this is really something new. For the first time, we have a minister who's not only the Minister for International Development Cooperation, but also the Minister for International Trade. So we want to more merge these two portfolios in order to focus more on economic growth as a way out of poverty. I mean, poverty reduction is the basic sort of idea behind development cooperation, but an increased emphasis on economic growth as a way out of poverty, and not only economic growth but also trade. So how can we help other countries trade? That's how Sweden became a prosperous country once upon a time, not that long ago actually. So that is another set of priorities, but there are more.
For Moldova, which I think is the most most interest for a Moldovan audience, it would be, I mean, we have a development cooperation agreement, and we do democracy, human rights, institution building, gender equality as one set of priority. Economic development, environment is something also we do, and I mean, in the end, it's really supporting Moldova through to get closer to the EU and finally become an EU member. Doamna secretar de stat, vă mulțumim foarte mult pentru acest interviu și vă mai așteptăm neapărat în Republica Moldova, dar și la televiziunea română. Secretarul de stat al Ministerului pentru Cooperare Internațională, pentru Dezvoltare și Comerț Exterior, Janse, s-a aflat în vizită în Republica Moldova în perioada 16-17 ianuarie. La Chișinău, oficialul suedez s-a întâlnit cu ministrul afacerilor externe și integrării europene, Nicu Popescu, în cadrul evenimentului Ziua Națională a Diplomatului. Janse s-a văzut și cu ministrul afacerilor interne, Ana Revenco, cu ministrul mediului, Iordan Carodica Iordanov, precum și cu reprezentanții ai societății civile, autorități locale și parteneri internaționali. Suedia este un partener de lungă durată pentru Republica Moldova. Sprijinul este canalizat ca și cooperare bilaterală directă, precum și sprijin pentru fondurile de dezvoltare ale UE. Suedia este de asemenea unul dintre cei mai mari donatori ai Republicii Moldova. În 2022, Suedia a oferit 16 milioane de euro pentru cooperare și dezvoltare și adițional 14 milioane de euro pentru răspunsul la criza energetică și 6 milioane de euro pentru răspunsul umanitar pentru refugiați. Un alt proiect cu finanțare suedeză este dezvoltarea capacităților de export pe emalurile Nistrului, EdTrade, implementat din decembrie 2018. Asistența acordată de Suedia în valoare de 4,5 milioane de dolari SUA pentru următorii 3 ani va contribui la îmbunătățirea mediului de afaceri și a cadrului normativ și instituțional în vederea integrării exportatorilor din stânga Nistrului în comerțul exterior al Republicii Moldova. Cel puțin 70 de companii vor beneficia de asistență pentru certificarea și promovarea exporturilor, dintre care 40 de companii își vor îmbunătăți competitivitatea datorită infrastructurii asigurate prin 4 clustere create. Finanțarea va permite și crearea cel puțin 200 de locuri de muncă pe ambele maluri ale Nistrului. Și proiectul Tehnologiile Viitorului, finanțat de USAID și Suedia, este unul strategic. Acesta are o asistență financiară din partea Suediei de aproximativ 4,5 milioane de euro și are ca scop de îmbunătățire a competitivității și dezvoltării economice.